și să vedem și noi în premieră dosare, într-adevăr, cu senator, cu deputat, cu amantă de senator, cu patron de fițe, cu tot, că toți beau acolo și toți consumă ceva, că nu merg acolo să asculte muzica, că așa poate să asculte la casetofon acasă. Nu, merg acolo să consume. Și vrem să vedem și noi că toți pleacă cu bolizi. Dacă mergeți să vedeți acolo, o să vedeți numai bolizi parcați și nu vă gândiți că toți au șoferi. Nu, pentru că ei trebuie să dea în stambă după ce pleacă de acolo. Trebuie să tureze un pic motorul, să vadă sărăcimea asta, să vadă ce mașină are borfașul. Da? Trebuie să vadă săracii ăștia care suntem noi, da? Cum e agentul Covaci care vorbește aici, care e cel mai mic salar din minister. Are gura mare și deranjează, că de asta este și cercetat disciplinar Covaci, este amenințat așa prin interpuși de către superiori. Nimeni n-a venit să mă amenințe în direct, dar prin interpuși mă amenință șefii mei. Când vor face, când vor drege dosare penale și alte chestii. Da? Dar la momentul respectiv le voi devoala și voi da în judecată pe toți pe persoană fizică, îi voi chema la proces. Da? Să vină fiecare să răspundă și la parchet și le voi face plângeri penale peste tot. Că nu mi-e frică de nimic, nu mi-e frică să aplic legea. Eu n-am post, nu sunt un borfaș, de asta vorbesc public și am curajul. Da? Ce să vă zic? Rog presa, solicitați să participați la acțiuni împreună cu Poliția Română și vă rog din suflet să faceți publice toate aceste acțiuni. Nu vă fie frică, pentru că doar așa vom avea o poliție demnă, o poliție care va servi societatea civilă și vom preveni pe viitor astfel de tragedii, ca să nu se mai întâmple, da? Ca să nu mai moară oameni, ca să se modifice un pic și legislația, să se modifice un pic și sistemul ăsta de justiție, care polițistul se chinuie să aducă în fața instanței un derbedeu și un borfaș și justiția îi dă drumul, că n-a avut destul cannabis, că l-a cântărit și și-a dat seama că de fapt nu e pericol social și eu zic să-i dăm drumul. Cam asta se întâmplă. O să vă rog pe toți să distribuiți, să ajungă și la Ministerul Justiției, și la Ministerul de Interne, și la toată presa din România, ca să punem puțin lucrurile pe roate și societatea românească să fie apărată, așa cum a zis fata aia care a fost la mormântare la băiatul ucis, a zis că noi nu părăsim țara pentru bani. Noi părăsim țara pentru că nu suntem protejați de autorități. Da? Eu, Covaci Valer, am curaj să spun aceste lucruri publice, da? Și o să vă rog pe voi toți să le distribuiți ca să ajungă unde trebuie și să chemați la raport. Pentru că voi aveți puterea. Pentru că voi sunteți milioane de români și Poliția Română și Ministerul Justiției și de Interne servește societatea civilă, nu servește partide politice. Voi trebuie să-i chemați la raport. Vă mulțumesc tuturor care ați fost aici în direct și mi-ați trimis mesaje frumoase și pozitive, dar vă rog să distribuiți ca să ajungă acest mesaj acolo unde trebuie. Eu sunt doar o voce. Dacă voi mă ajutați, vom putea să schimbăm lucrurile. Vă mulțumesc tuturor, Dumnezeu să binecuvânteze România!